Salutare pofticioșilor, astăzi revin cu un videoclip nou. Astăzi am ajuns în centrul orașului Târgu Jiu și am zis să încercăm o shawarma, că nu am mai mâncat de mult o shawarma, cam 3 luni și ceva, 3 luni jumate. Și astăzi am zis să încerc o shawarma de la Dominic din Piața Mare, s-a deschis de curând. Hai să vedem o shawarma mare. Punem asta deoparte. Am cumpărat și o Coca-Cola separat. Coca-Cola 3 lei, shawarma mare 18 lei. Hai să vedem cum e. Mă o desfacem. Deoparte. Aveam o poftă de shawarma, nu am mai mâncat de mult. O shawarma de pui. Cam așa arată. Nu e chiar atât de mare. Interesant. Legumele sunt fresh. Un pic de cola. Hai să vedem, încă nu am ajuns la carne. Au pus foarte mulți cartofi. Nu e rău. Conține cartofi, carne, ketchup dulce, salată de varză roșie sau e un mix. Castraveți, verzi, roșii. Și carne de pui, bineînțeles. Nu prea multă. Bun. 18 lei. Shawarma mare. Cred că merită. Nu îmi place foarte mult. E gustoasă. Cred că trebuia să pună puțin mai multă carne. E puțină carne. Dar legumele sunt fresh. Cam asta a fost pentru astăzi, pofticioșilor. Dacă v-a plăcut și vreți să vedeți și alte mâncăruri și vreți să mă susțineți, bineînțeles, vă aștept cu un comentariu, cu idei. Asta a fost pentru astăzi. Dacă vreți să mă susțineți, like, comentariu, o abonare mă ajută foarte, foarte, foarte mult. Asta a fost pentru astăzi. Mulțumesc pentru vizualizări și poftă bună! Ne vedem cu videoclipul următor!